Roxana, tu citești literatură erotică? Citesc și literatură erotică și multe alte tipuri de cărți, pentru că, de ce nu, așa te poți dezvolta și poți alege într-un final ce îți place cel mai mult. De la început să menționez că dacă pe aici, din întâmplare, ați ajuns pe canalul acesta de YouTube și sunt printre voi persoane pudice, s-ar putea să atingă subiecte care să fie deranjante. Menționez asta încă de la început. Eu sunt o persoană deschisă și nu merg doar drept, cu toate că am principiile, valorile și chiar prejudecățile mele, de care încerc să scap de unele dintre ele, dar sunt deschisă și, nu știu, literatura erotică mi se pare un subiect foarte interesant de abordat, cu atât mai mult cu cât astăzi avem și multă literatură pornografică. Sau cea din urmă nu se poate numi literatură. Dar despre asta discutăm în această seară. Vă aștept comentariile cu privire la acest subiect. Am și o listă foarte faină de titluri, de cărți despre arta sexualității. Despre toate povestim imediat. Eu sunt Roxana. Dacă ați ajuns pe aici și v-ați abonat, vă mulțumesc. Nu uitați să apăsați clopoțelul de notificări. Am aici o carte greu de digerat, greu pentru mine cel puțin, dar am citit-o acum câțiva ani și m-am tot întrebat dacă această carte este erotică sau pornografică. Aventurile intime ale unei prostituate de lux londoneze. Este un roman șocant, cu accente de umor, clar, foarte provocatoare. Cartea este în același timp o lectură erotică destul de picantă, oferă o perspectivă destul de dură asupra comerțului sexual de lux practicat în zilele noastre. Este o confesiune inedită a acestei autoare Belle de Jour, despre care n-am aflat niciodată dacă este femeie sau este bărbat. După ce am citit cartea, atins să cred 100% că este femeie. Spune aici o chestie: nu refuza niciodată plăcerea doar pentru că ți este frică de ceea ce ar putea spune ceilalți despre tine. Îmi amintesc că atunci când am citit cartea asta, am zis: bă, n-aș putea să fac asta niciodată cu niciun bărbat. Nu știu, ca să vă dau un exemplu, zice aici la un moment dat despre faptul că era picată cu ceară fierbinte în timpul actului sexual. Eu sunt împotriva durerii, adică ok, acolo un pic de durere, de plăcere, normal, dar totul e până la, nu știu, are o limită. Asta cu fi liberă, nu te limita, depinde cât de departe merge. Tot o confesiune mai am aici, încă un jurnal, e vorba despre binecunoscutul incest al lui Anaïs Nin. Anaïs Nin, care are relații cu soțul, cu amantul, cu poetul, cu psihanalistul, într-un final cu tatăl care o abandonase în copilărie. De asemenea, o carte destul de greu de digerat, am început-o, nu am terminat-o, poate revin anul acesta la ea, nu mai știu dacă mi-am pus-o pe lista de cele 50 de cărți pe care vreau să le citesc în 2022. Este necenzurat acest roman, așa cum apare și aici pe copertă. Este o carte scrisă într-un ton foarte sincer, senzual, cu avânt. Autoarea nu se ferește, nu se ascunde printre cuvinte, foarte directă și chiar te întreb la un moment dat, asta înseamnă erotism sau înseamnă pornografie? Pentru că spuneam și pe Instagram că e o linie fină între cele două. Nu înseamnă că dacă scrie într-un ton vulgar, este neapărat pornografic. Ce înseamnă vulgar, de fapt? Să folosești cuvinte directe? Nu o să dau acum exemple, nu o să le enumăr, că le știm cu toții. Nu știu, eu zic că diferența dintre literatura erotică și cea pornografică constă în faptul că cea erotică ne prezintă corpul cu toate enigmele lui, lipsit de prejudecăți, aflăm de unde vine dorința, misterul personajelor care se întâlnesc și care fac din sex pură artă. Pe când în literatura pornografică, cumva se distruge individualitatea și corpul apare simplu obiect de consum. Acum, sigur, scopul amândurora s-ar putea să fie același. Literatură erotică, literatură pornografică. Și anume, să trezească noi anumite trăiri, anumite sentimente, să ne ajute să ne dezvăluim și dezvoltăm personalitatea sexuală și, nu în ultimul rând, să ne incite și să ne provoace plăcere. Spuneam zilele trecute pe contul de Instagram, Ai Cartei Parte, că am fost criticată anul trecut atunci când am publicat vlogul cu 365 de nei, că nu mi-a plăcut acel film și nu am avut curiozitatea să citesc cartea. În schimb, am devorat 50 Shades of Grey și aici sunt categorii împărțite de cititori. Unii spun, aici ți-a plăcut 50 Shades? Da, domnule, mi-a plăcut, am cărțile aici, vi le povestesc, vi le aduc în discuție imediat. Dar înainte de toate, aș vrea să discut cu voi despre erotism în sine. Ce este erotismul?
Și o să spun chiar direct din Wikipedia, facem așa o definiție, după care continuăm cu discuția liberă. Erotismul, de la Eros, care este zeul iubirii în mitologia greacă, înseamnă dragostea fizică, care provoacă excitarea sexuală, fie prin opere de artă, că e literatură, că e film, că e sculptură, fotografie, pictură, fie prin situații, obiecte, etc. Diferența dintre erotism și pornografie constă în faptul că pornografia arată explicit trupul și actul intim, prin toate fațetele posibile, o interpretare directă, vulgară și realistă. Lucru care îndepărtează pornografia de artă, de tărâmul artelor, pe când erotismul se mulțumește adeseori doar să le sugereze. Și dacă vă uitați la picturile lui Picasso, cum își picta el gol muzele, dacă ne uităm la, facem o analiză asupra picturilor sale, o să vedem că doar sugerează. Personajele au rotunjimi senzuale, conotațiile sexuale sunt doar sugerate. Picasso a adus termenul de erotism printr-o manieră simplă, minimalistă. Iar acum că am spus toate acestea, vreau să vă prezint și lista mea de cărți pe care vreau să le citesc în această viață, că e lungă, avem timp de citit orice carte vrem, doar că aș vrea să le găsesc în PDF astfel încât să le încarc pe Kindle, aia mea am la Kindle, și deja biblioteca mea, așa cum se vede, e destul de plină, sinceră să fiu, n-aș vrea să mai aduc alte cărți în casă, deși mai fac comenzi uneori și mai și primesc de la alți cititori cărți, însă astea, pe acestea despre sexualitate aș vrea să le am pe Kindle pe toate, mai ales că n-am nicio carte pe Kindle încă, tot aștept să-mi fac comenzi. O să vă prezint câteva dintre ele și dacă le știți, dacă le-ați citit, vă rog cu mare drag să-mi lăsați un comentariu mai jos, pentru că sunt curioasă și de părerea voastră, inclusiv despre acest subiect. Nu vă sfiiți, nu vă fustăciți. Știu că este în continuare un subiect tabu asta cu sexualitatea, dar acum eu nu încerc să fac educație sexuală aici și nici să prezint prea mult din, nu știu, dintre cunoștințele mele personale, intime, din viața mea. Eu, de asta cum am și pus în titlu, vreau să vorbesc despre sexualitatea cum este ea prezentată în cărți. Și una dintre cărți este Ars Amandi, de Ovidiu. Ovidiu care este unul dintre clasicii literaturii latine. Și avem aici trei cărți, sunt două pentru bărbați și una pentru femeie. De ce o fi scos două pentru bărbați? Hai, de acum de ce? Pentru că bărbatul are nevoie să citească mult mai mult despre femei decât noi despre bărbați. Că da, așa este mintea umană feminină, un larg, amplu creier pe care nu știu dacă ajungi vreodată să îl cunoști. Nici Freud n-a reușit. Continuăm. Așadar, sunt trei cărți, cum spuneam, în care sunt expuse lecții ce cuprind arta seducției și a iubirii. Potrivit lui Ovidiu, femeile trebuie să fie elegante, iar bărbații să uite de timiditatea câmpănească, să-și deschidă sufletul în fața lor, să le admire chipul și picioarele, să-și arate gelozia. Amorul plăcut se ademenește cu cuvinte dulci. Râzi când râde și ea, plângi când plânge și ea, încălzește-i la sân mâinile înghețate, nu reproșa iubitei defectele, află un nume măgulitor pentru fiecare defect. Nu întreba de ani, nici sub ce consul s-a născut. Cât de frumos, domnule Ovidiu! Cartea asta trebuie să ajungă și la mine. Dacă ați auzit de ea, dacă ați citit-o, spuneți-mi și mie. Eu cu siguranță o voi căuta. Încă o carte este Decameronul, de Giovanni Boccaccio, despre care am povestit în emisiunea Ai Cartea, Ai Parte, de la postul de radio Tananana. Spuneam și atunci că a fost o carte interzisă la vremea ei. 100 de nuvele povestite de un grup de 7 doamne și 3 tineri într-o vreme de izolare din cauza ciumii. Majoritatea poveștilor sunt cu și despre amanți. Sexualitatea și erotismul sunt două aspecte importante pe care le vom regăsi în această carte și, cum spuneam, sper să o și găsesc. Una foarte cunoscută este a lui Henry Miller. Se spune că dacă vrei erotism în starea lui pură, trebuie să-l citești pe Miller. Tropicul cancerului. Și despre aceasta, și pe aceasta am adus o discuție în emisiunea respectivă, tot așa o carte interzisă, multe dintre cărțile acestea care erau considerate obscene și de aceea au și fost interzise, faptul că aduceau sexualitatea în discuție în prim plan și nu doar că aduceau în discuție, adică direct de povesteau despre cum se întâmplau actele în acele povești. O altă carte este Luni de fiere a lui Pascal Bruckner, de asemenea nu o am deloc în bibliotecă, înțeleg că este și aceasta o carte excelentă și am tot văzut-o recomandată pe Facebook în grupul Ai Carte, Ai Parte. Ați citit-o? După
cum vedeți, mulți clasici. Astăzi găsim tone de cărți cu poezii, găsim povești, romane filozofice, psihologice, glamorous, dar literatură erotică de calitate nu prea. Citisem într-un articol că 365 de nei, despre care spuneam mai devreme, și 50 de umbre ale domnului Grey intră în literatură erotică. E ușor să-i spunem literatură erotică și mai ușor să încadrăm decât să punem un titlu top 50 de cărți sau top 10 cărți cu care fac parte din literatura pornografică. Da, nu e un cuvânt chiar așa foarte, foarte ușor de digerat de toată lumea, dar nu este greșit nici să-ți placă, adică nu văd de ce ar trebui să ne rușinăm că ne plac și astfel de cărți. Din punctul meu de vedere, nu intră 56 și 365 de nei în literatura erotică, ci în cea pornografică, dacă mă întrebați pe mine, și uite, chiar vă arăt că am devorat aceste trei cărți, aceste trei volume scrise de A.L. James. Mi-au plăcut, nu mă simt prost pentru treaba asta, probabil am să mai citesc destul de rar, ce-i drept, dar mi-au plăcut foarte mult volumele astea, le-am devorat, cum spuneam. Ce nu mi-a plăcut, filmul, care a fost foarte prost realizat. Aș mai am aici o carte pe care mă gândeam să vă arăt. E o carte... am amintiri cu această carte. Teroare la Santiago, și după cum se vede și această copertă interesantă, este o carte din biblioteca părinților mei. Când eram mică, eu și prietena mea, cea mai bună, nu făceam prostii, nu vă duceți departe, da? Eu cu prietena mea, cea mai bună, umblam în bibliotecile părinților noștri. Și printre toate romanele acelea, Dumas, Sandra Brown, că da, era și Sandra Brown în bibliotecă, am descoperit această carte, Teroare la Santiago. Țin minte că eu nu voiam să o citesc. I-am spus prietenii mele atunci, mi-aduc aminte și acum, doamne, eram mici, adică chiar eram mici, aveam 10 ani la naiba. Și am zis, băi, nu, că nu ne lasă, că dacă îi spun lui mami, sigur o să zică că nu avem voie să citim. Dar lasă, că mami cu tati sunt la serviciu și ai mii și ai tăi, de ce trebuie să știe tot ce facem? Hai să citim, hai că lasă că citesc eu, doar ascultă-mă. Și țin minte că era destul de incitant ce se petrecea aici. Deci, vedeți, de la 10 ani, la 10 ani, simțeam. La 10 ani nu neapărat gândeam, nu știu de ce am arătat instinctiv către zona creierului, dar simțeam în corpul meu niște lucruri care se întâmplau. Așadar, de asta e bine să discutăm despre educație sexuală din timp. Asta trebuie urgent să aibă loc în școală, în programa școlară. Și cum spuneam, nu fac eu acum educație sexuală aici, nu sunt departe de asta. Dacă vreau să fac un video cu educație sexuală, păi o să chem un om specializat în acest domeniu. Asta am și în plan, de fapt, în emisiunea Ai Carte, parte de la Radio Tana Nana. Și apropo, dacă sunteți nou sosiți pe aici, pe acest canal de YouTube, poate nu știți despre ce vorbesc, avem o emisiune, se numește I Carte, I Parte, așa cum este și Ai Carte, parte de pe Facebook grupul, așa cum este și Ai Carte, parte de pe Instagram contul, și avem această emisiune joia de la ora 20, odată la 2 săptămâni. Vă aștept. Am făcut acum o mică paranteză ca să vă spun de ce tot reamintesc de chestia asta, că poate nu toată lumea știe. Cred că literatura erotică bună se scrie în momentul în care îți cunoști foarte bine propriul corp. Nu poți să scrii literatură erotică bine, documentat și să mustești de emoție când citești acele cuvinte, dacă tu nu cunoști foarte bine corpul tău, astfel încât să știi la ce reacționează, cum reacționează, în ce context, în ce situații. Acum, desigur, sex face toată lumea, însă sexul dus la artă, artă pură, asta puțin dintre noi știm să facem. Puțin știm să adulmecăm corpul, să ne bucurăm atât de preludiu cât și de postludiu, să oferim plăcere partenerului, nu pentru că acesta așteaptă, ci pentru că la rândul nostru vrem să oferim și să primim. Cred cu tărie că sunt utile cărțile, și cele despre care v-am zis mai devreme și cele despre care vă povestesc imediat. Cărți despre intimitate în mai multe culturi. Pe unele dintre ele am început deja să le caut, din păcate multe sunt doar în engleză, nu le-am găsit și în limba română, dar e ok, o să le iau și așa dacă nu sunt toate traduse. Secretul artei de a iubi, de Josh McDowell. Cum să reușim în dragoste, de John Gray. Tao și arta de a iubi, Yolang Hang.
Metafizica sexului de Julius Evola, mi se pare foarte interesant titlul acesta. Reflexologia sexuală, Tao al iubirii și al sexualității de Chia Mantak. Masajul sexual de Stephen Russell. Aproape totul despre iubire și sex. Doi autori români, Maria Timuc și Ovidiu Bojor. Arta iubirii și educația sexuală, e un nume greu de citit, Mișalina Vilsloca, dacă am zis bine. Arta de a face dragoste cu un bărbat și arta de a face dragoste cu o femeie, de Regine Dumais. Am căutat deja cartea aceasta, am găsit-o pe ocazii, cred. Tantra inițierii sexuale secrete în Orient, Tantra tradiția hindusă de André Padu, Yoga daoistă Lu Kuan Yu, deja multe, multe titluri aici, Introducere în Tantra, Tantra și viața cotidiană, 112 metode de unire cu Divinul, asta nu pot să zic că m-ar interesa cu Divinul, Tantra, dimensiunea sacră a erotismului de Daniel Odie, Introducere în Tantra Sastra de Arthur Avalon, Kama Sutra pozițiilor sexuale. Pe asta o vreau. Kenneth Ray Stubbs și încă una, uite, un titlu foarte interesant. Slow Sex, The Art and Craft of the Female Orgasm. Slow Sex, Nicole Daydon și Diana Richardson. Și restul sunt doar în limba engleză. The Sexual Secret, The Alchemy of Ecstasy, Nick Douglas și Penny Slinger. Penny Slinger, am zis, e numele autorului. Da, cum ziceam, o listă de cărți destul de voluminoasă, titluri interesante, o să le citesc eu pe toate într-un an, doi, bineînțeles, asta e o listă de cărți pe viață pe care să le ai în considerare, în vedere și să le citești. Și mi se pare foarte important să aloci timp cititului către astfel de cărți. Eu nu zic că o carte te poate învăța ce este erotismul și cum să-l practici. Nu știu, poate fi neconcordanță între parteneri și atunci poate tu știi ceva, el știe ceva sau ea știe ceva și totuși nu se pupă acolo corpurile. Dar asta, bine, eu oricum susțin și o să susțin întotdeauna că dacă există sentimente la mijloc, orice are rezolvare, inclusiv, absolut inclusiv în plan sexual. Mi se pare mult mai ușor de rezolvat în plan sexual decât celelalte diferențe pe care le găsești la partenerul tău. Nu știu, că poate este zgârcit, poate este egoist, poate e total diferit, nu știu, stilul său de viață total diferit de al tău. Asta mi se pare mult mai greu de conviețuit împreună până la urmă și de înțeles unul la celălalt decât partea sexuală unde experimentezi toată viața și înveți. Și cu asta, dragilor, vă las să ne apropiem de final. Sper că vă este de folos lista de lecturi pe care le-am menționat în această seară și sper că a fost un video pe placul vostru. Spunea o prietenă acum ceva timp că îi place foarte mult despre ce povestesc eu în social media, chiar dacă am ales o nișă, am un canal de YouTube nișat, dar îi place foarte mult că simte că mă adresez atât unui public feminin, cât și unui masculin. Majoritatea femeilor se adresează femeilor. Dacă ne uităm pe YouTube, majoritatea vorbesc cu și pentru femei. Dar eu nu țin să fac asta, pentru că cărțile despre care vorbesc interesează pe toată lumea și iată și subiectul acesta cu sexualitatea. Și vă aștept, domnilor, dacă sunteți pe aici, să lăsați un comentariu despre cărțile pe care le-ați citit. Dacă ați citit Henry Miller, vă rog să-mi povestiți și mie. Abia aștept să ajung la una dintre cărțile sale. Eu rămân în continuare în zona asta mea de a promova cititul, cărțile, educația, cultura. Nu cred că dacă am povestit despre sex în seara asta mă face mai puțin educată. Din potrivă, cum spuneam, ar trebui să facă parte educația sexuală din discuțiile noastre, nu zilnice, dar să existe acolo și să povestim despre aceste lucruri. Sigur, nu neapărat eu pe YouTube, că până la urmă eu nu am venit aici să epatez și cu siguranță, nu cu siguranță, recunosc, admit faptul că eu la rândul meu mai am încă multe de învățat, nu neapărat despre corpul meu, cât despre sexualitate în general. De aia am pus acolo o listă de cărți de citit în viața asta. Eu vă mulțumesc încă o dată că ați fost cu mine, reamintesc de faptul că ne vedem joi la ora 20 la postul de radio Tananana. Ne auzim, de fapt, nu ne vedem. Dar pot să fac eu un live dacă vreți pe Instagram, vă aștept pe contul iCarte, iParte și vezi, ne vedem aici marți de la ora 19 în fiecare săptămână. Eu sunt Roxana, nu uitați, dacă v-ați abonat, apăsați clopoțelul de notificări pentru a vedea vlogurile pe care le postez pe viitor. Să aveți lecturi minunate și spor în tot ceea ce faceți. Pa, pa!